Deci ar trebui să facem o iocină la mama ta acasă, sâmbătă sau duminică. Schimbăm apartamentul și ne luăm o casă frumoasă cu grădină, cu grătar, invităm prietenii și căței și ne jucăm toată ziua. Stai, oprește! Uită-te și tu la astea. Uită-te și tu, uită-te. Ruthless die Heim, helvetes Torestar!